Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și ca de obicei vă reamintesc cât de minunați sunteți. Astăzi facem ca de obicei citirea pentru energia momentului prezent. Pentru cei care nu rezonați cu citirile generale, vă mulțumesc tare mult, mergeți acolo unde rezonați mai bine cu mesajele. Vă mulțumesc tuturor pentru sprijin, suport, pentru că sunteți aici, sunteți minunați și haideți să vedem ce ne mai apare. A sărit regele de spade din pachet. În această carte este și un calm, este și o dorință de a ști, este și o nevoie de a înțelege, este și o nevoie de cugetare, un sens al izolării, dar mai degrabă al introspecției. Vedeți, cineva cugetă. La ce cugetă? Avem luna nouă din Taur, la viitor, la stabilitate, stabilitatea mea, valoarea mea, stima mea de sine. Cine sunt? Ce vreau? Ce dețin? Ce-mi doresc? Ce iubesc? Da, 19 este soarele. Soarele este energia noastră vitală, deci sunt niște întrebări de natură existențială așa astăzi aici, sau cel puțin energia. Asta în cazul în care vedem soarele. Eu îl caut de ceva zile și nu-l văd. Nu înțeleg ce este cu stratul ăsta de nori pe cer. Nu cred că este un strat natural de nori, dar asta este o altă poveste. Să vedem cu ce are legătură ziua de astăzi. Care este minunea zilei? Cariera. Iată, vorbim într-adevăr despre o lună nouă. Cariera. Dar mai mult decât cariera, după cum spuneam, finanțele mele, banii mei, ce iubesc, ce am, ce dețin, ce mi doresc. Sau poate chiar cariera, un job nou. Sau un plan financiar stabil pentru viitor. Pentru că toate se schimbă. Să vedem ce arhetip este important sau ce lună. Iată iunie. Acum în iunie pot apărea niște schimbări benefice la nivel de axă a planului material și cel ocult ezoteric al casei 2, casa 8-a. În astrologie avem arhetipul Gemeni, avem arhetipul Rac aici în discuție, sau avem Capricorn și Săgetător. Deci, unii dintre voi aveți nevoie să trageți niște concluzii, să ajungeți la o finalitate de schimbare. Alții dintre voi vreți o promovare, vreți o schimbare, dar care să vă urce puțin la nivel financiar sau la nivel de statut social. Alții dintre voi vreți să porniți o afacere nouă sau vă întrebați, așa, aveți provocări la nivel de afacere, ce fac, cum fac, să meargă mai bine. Pentru alții dintre voi, în relație, posibil, aceste arhetipuri să fie cele cu care aveți de-a face, sau în relații de orice natură. Vulturul, care era și în cartea Regele de Spade, depresie, anxietate, sunt îngrijorat că cineva este împotriva mea. Poate da, poate nu. Și bufnița, incredibil, element de aer. Sfat bun de la o persoană înțeleaptă. S-ar putea ca la serviciu, da, să fiți cumva îngrijorați acolo în colectiv sau pentru serviciul vostru, sau la serviciu să fie ceva ce nu vă place, să căutați, să cercetați, să vă luați un serviciu nou sau să vă doriți un serviciu nou pentru unii dintre voi. Și puteți să reușiți, pentru că aveți aici un sfat bun, da? Să cereți ajutorul cuiva undeva, cineva vă întinde o mână de ajutor. Alții dintre voi vreți să faceți o schimbare de țară, loc, oraș, sau poate o relocare, dar vedeți că schimbarea pe care doriți să o faceți este din cauza că voi credeți, da? Că cineva are ceva cu voi. Convingeți-vă înainte, fiți raționali. Gândiți-vă bine la viitorul vostru. Pot fi doar niște faze. Sunteți doar într-o etapă. Nu este nimic permanent aici. Avem numărul 16 al turnului. Un eveniment astăzi neașteptat sau un eveniment recent v-a supărat. Sunteți supărați, dar este o supărare temporară și trebuie să priviți înțelept lucrurile.
Cum fac gemenii sau cum lucrează axa aceasta a cunoașterii? Gemenii studiază metodic, își fac o listuță 1, 2, 3, 4, iar săgetătorul, având imaginea de ansamblu, da, cu subpuncte, cu puncte, ajunge la concluzie. Dar având imaginea de ansamblu, nu doar bucățele 1, 5, 7, nu, are ordinea. Iar racul și capricornul înseamnă armonie și stabilitate, armonie, adică ceea ce îmi place, fac și în profesia mea. Deci ceva de genul să nu mă fi rănit pe mine personal, direct în suflet, cineva și să mă fi frustrat acest lucru și atunci să văd doar negru în fața ochilor. Pot fi și aceste lucruri. Pe de altă parte, aici poate fi o binecuvântare. Dacă ceva nu mai funcționează bine, mergeți înainte pentru că ajungeți și la împlinire. Ia uitați, la nivel de relație, roata, fazele lunare, da? 5 de bâte, acest conflict pe care îl vedem, cavalerul de bâte și 10 de spade. Da, unii dintre voi aveți astăzi sau în acest moment al vorbirii, când vizionați clipul, o stare de apăsare. Poate nu vorbiți cu persoana dragă, poate v-ați certat sau poate la nivel de relații, cu familia, cu colectivul de serviciu ați avut o provocare. Ei, fiți fără grijă că este doar o fază, este doar o zi sau a fost doar un moment din care ieșiți, dar este totul la nivel mental și la nivel de orgoliu. Ați fost loviți personal în plexul solar și de acolo s-a născut această dorință de a trebuie să fac ceva, nu mai vreau, nu mai fac, sau bat din picior sau închid ușa după mine trântind. Ei, roata aici spune că vremuri bune se arată, că este doar o etapă de moment sau poate unii dintre voi ați descoperit în relație că persoana voastră de interes, nu știu, va căuta doar pentru sex sau este doar superficială sau nu vedeți nimic profund, concret, așezat alături de persoana aceasta. Pot fi și aceste cazuri. Pentru cei care sunteți singuri, aveți aici niște conflicte, sunteți cumva blocați de propria voastră convingere, de ceva ce ați experimentat voi sau de o credință, cum că toată lumea este la fel și oricum ajungem în același loc. Pentru cei care sunteți într-o căsnicie, este o luptă astăzi a cuvintelor tăioase, dar este doar o zi și trece. Pentru alții dintre voi, nu luați decizii permanente pe trăiri temporare, pe evenimente temporare, pe cuvinte spuse fără a fi gândite. Cugetați, regele de spade. Mai bine vă retrageți decât să intrați în acest joc și în acest conflict care oricum nu duce nicăieri. Mai bine vă retrageți puțin, să vă reîncărcați așa energetic, pentru că veți avea o imagine mai bună în curând asupra lucrurilor. Iată, este doar o perioadă. După cum spuneam, lucrurile se transformă. Ieșiți din acest conflict, trece. Ați discutat, v-ați certat. Bun, fiecare a spus ce a avut de spus, mergeți mai departe. 7 de monede. Unii dintre voi țineți la supărare. Da, unii dintre voi țineți la supărare aici. Este fix alegerea voastră. Și persoana la care vă gândiți voi aici cumva este încăpățânată, da, și ține și ea la supărare și atunci v-am spus și în citirile anterioare, de la noi pleacă totul. Dacă renunțăm noi, energetic va simți și persoana aceasta și la un moment dat lucrurile se armonizează. Pentru alții dintre voi sunteți necăjiți că persoana la care vă gândiți voi nu ia niciun fel de acțiune. Ei, să știți că persoana la care vă gândiți voi a trecut prin anxietate, depresie și așa mai departe și va acționa, dar are nevoie de echilibru și de foarte multă siguranță. Este o persoană care nu are încredere în sine sau, nu știu, în evenimentele dintre voi doi sau pur și simplu a avut o viață tristă, poate chiar are acest profil ușor depresiv psihologic și va acționa. Asul de cupe. Vindecare, împăcare, reușită, liniște, pace și voie bună. Asul de cupe. Pentru unii dintre voi vă împăcați. Pentru alții dintre voi, dacă lăsați în spate această durere pe care ați tot avut-o sau neplăcerile sau nu știu, poate aveți karmă de asta de neam, de nereușită în relație, puteți cunoaște pe cineva la un drum, într-o călătorie și nu numai. Iar pentru alții dintre voi, cuvintele voastre vă creează prezentul și viitorul. Atenție la ce spuneți.
6 de monede, se echilibrează situația, poate unii dintre voi este necesar să vă cereți scuze, persoana la care vă gândiți voi cedează, face un pas înapoi, își cere scuze, știe că a greșit, da, știe că a greșit și atunci dulce împăcarea. Este o energie bună, să știți, una peste alta, pentru că trecem și prin așa ceva. Ce am văzut aici? Justiția, iată, se echilibrează situația, unii dintre voi vă separați, dar atenție la motivele pentru care vă separați sau vă certați și trântiți ușa și spuneți gata, nu mă mai întorc. Ei, fiți atenți puțin la acest lucru, pentru că s-ar putea să fie o decizie pe o stare de moment, după cum spuneam, iar alții dintre voi, într-adevăr, vă separați pentru a merge către iubirea voastră de suflet. 10 de bâte. Este energia de așa natură, v-am spus că nu văd soarele. Și când spun aici niște lucruri, le spun cu tâlc. Este energia de așa natură încât să fie mentalul colectiv apăsat. Dați-vă pace și fiți blânzi. Regele de cupe. Aici există iubire pentru unii dintre voi. Să știți că persoana la care vă gândiți voi vă iubește. Unii dintre voi veți primi scuze, alții dintre voi comunicare, da, regele de spade se schimbă în rege de cupe, revine la sentimente mai bune și vă împăcați. Pajul de spade spune că ne-am certat impulsiv și acum așteptăm cu sufletul la gură. Iar persoana aceasta așteaptă și ea cu sufletul la gură să faceți voi un pas, voi așteptați ca ei să facă un pas, iar pentru alții să știți că sunt într-o stare de cugetare. S-au întâmplat aici între voi niște lucruri de o viață. Iată. Voi din copilărie, vedeți că personajele acestea două sunt îmbrăcate la fel. Este o poveste veche, aici avem un D și 10. Este o poveste care s-a tot reluat și persoana la care vă gândiți voi are așa o stare ușor anxioasă, este puțin depresivă, tema carierei este în discuție aici, arhetipul gemenilor, evoluția voastră în viață este în discuție aici. Puteți avea un mediator sau tratați cu delicatețe acest subiect, pentru că vedeți că sunt la fel, tânăr, matur. Se repetă o istorie, fie a voastră, fie a părinților voștri. Vă iubiți amândoi. Puteți ajunge la armistițiu fără discuție, dar aici pentru unii dintre voi este nevoie de timp și va trebui să aveți răbdare. Pur și simplu. Ce descrie cel mai bine aici? Ce susține cel mai bine aici energia? Echilibru. Aveți un pic de răbdare, nici ca voi, nici ca ei, nici ca mine, nici ca tine. Macrocosmos. Ce veți simți voi se reflectă și în persoana voastră. Dacă voi emiteți liniște, și persoana aceasta va simți liniște sau trebuie să se liniștească și să se convingă. Poate unii dintre voi aveți nevoie de relaxare, iar alții poate aveți de-a face cu un Capricorn. Pare că este aici. Microcosmos, v-am spus, microcosmos, macrocosmos. Ce simțiți voi, simt și ei. Ce simt ei, simțiți și voi. Nu este numai starea voastră. Un citat pentru voi. În relație, ia să vedem. Iris. Ce frumos! Curcubeu și mesaje, comunicare. Când plouă, uită-te după curcubeu. Când este întuneric, uită-te după stele. Deci nu este soare, nu este energie, nu este vitalitate, este supărare, apăsare, după cum vă spuneam, nu este soarele, dar cu luna aceasta nouă din Taur, pentru siguranță, pășiți încet și sigur și fiți răbdători. Taurul este răbdător. Gândiți înțelept și structurat, nu așa, de avalma. Pe planul material, cineva pornește aici la studii. Poate aveți de-a face cu niște copii care își dau acum examene sau niște examene și sunt un pic leneși, dar ei de fapt să știți că în sinea lor cugetă, adică ceea ce vedeți voi nu este și ceea ce fac ei. Pentru alții dintre voi, la serviciu, s-ar putea să fie omis niște informații din
oboseală, din lipsă de atenție și eremitul spune este important să fim un pic mai atenți pentru că, uite, dacă nu suntem atenți, pierdem niște lucruri. Alții dintre voi ați fost aici naivi, cumva, sub o formă sau alta, la nivel financiar și acum, într-o oarecare măsură, suportați niște consecințe care ar trebui să vă învețe ceva, să vă structurați un pic mai mult mintea și nivelul de valori și nivelul de credințe. Moartea spune că treceți printr-o tranziție, printr-o regenerare. Unii dintre voi vă luptați așa sau încercați să obțineți niște credite, dar nu vă încadrați sau, mai bine vă gândiți de 2 ori înainte de a accesa niște fonduri, niște credite, pentru că s-ar putea să vă îndatorați inutil sau să vă îndatorați și să nu puteți face față cheltuielilor ulterior. Să vedem ce-i cu 7 de spade aici. Magicianul. S-ar putea ca ceea ce vă doriți voi să se întoarcă împotriva voastră. Pentru alții dintre voi ieșiți din aceste provocări financiare, dar cu o documentare. Cavalerul de bâte, cu acțiune. Aici, v-am spus, simt o energie de lene, nu știu în ce măsură, sau de procrastinare, de lipsă de încredere poate fi, nu știu, de deznădejde. Haideți sus că se poate. Asul de bâte, ia uitați. Trebuie puțină energie și puțină determinare aici. Este doar o zi. Lăsați lucrurile să se așeze sau amânați puțin. Asta spun cărțile acestea. Amânați puțin și cercetați, mai documentați-vă, pentru că apare și soarele. Se întâmplă lucruri bune. Pe plan emoțional sau medical, vedeți, persoana voastră apărea ca regele de spade și voi ca regina de spade. Trebuie să vă calibrați în frecvență și energie. Dacă cineva acum alege să tacă și să nu vorbească cu voi, este pentru că nu știu ce să facă. Este o perioadă în care sunt foarte multe conflicte mentale, dar este doar o fază. Și ce aveți voi de făcut? De stat și de cugetat fix la fel. Dați spațiu persoanei acestea să își revină sau să își gândească gândurile, să ajungă la concluziile potrivite, pentru că altfel fuge și fuge pentru că nu știe ce să facă, nu pentru că nu ar vrea. La nivel medical, avem niște chestii legate de aparatul reproducător. Unii dintre voi poate provocări de natură sexuală care vă dau bătaie de cap în cuplu, nu funcționează bine lucrurile acolo. Pentru alții dintre voi, atenție la plămâni, la respirație, treceți, omiteți cu vederea niște lucruri, poate fi astm, dar care de fapt să nu fie astm, să fie alergie la o substanță toxică și trebuie să identificați, să vedeți un panel de alergie, un panel din acela care se face pentru alergii, pentru că s-ar putea să se manifeste ca astm, dar să nu fie astm. Alții dintre voi aveți migrene, migrene pe motive oftalmologice. Migrenele mai pot apărea și din cauza gândurilor, să știți, nu procesați o informație, nu vă ies lucrurile cum vă doriți voi sau sunt niște secrete aici care vă dau bătăi de cap și atunci se manifestă ca durere de cap în corpul fizic. Lipsa de activitate, lipsa de acțiune, incapacitatea de a face ceva vă dă aici bătaie de cap. La nivel spiritual, vă învârtiți în cerc. Este nevoie să vă curățați puțin percepția. 5 de spade. 8 de bâte. Nu puteți vorbi cu cineva. Cineva nu vrea să vorbească cu voi acum și acest lucru vă dă dureri de cap sau vă trage în jos. Este doar o etapă. Are nevoie de timp. V-am spus, persoana la care vă gândiți voi și a sărit de aici și 5 de bâte. Dacă ați vorbi acum, v-ați certa. Dați un pic de timp. Pentru alții dintre voi, copiii. Copiii voștri sunt un pic nedumeriți sau vă nemulțumesc într-o oarecare măsură. Trec prin niște etape de dezvoltare. Dacă ei simt că cineva are ceva cu ei sau dacă ei vă spun ceva, grăiesc adevărul. Ei fug de ceva ce nu le place. Și au dreptate. Au dreptate. Este important să vă ascultați copiii și să aveți încredere în voi. Iată, împăratul. Copiii voștri aici fug de o autoritate, nu le place un profesor, nu știu, ceva de genul, un educator.
Dați-le un pic de timp, de pace, pentru că începând cu această zi veți căpăta și voi claritate despre cum și în ce măsură să interveniți la nivel de educație pentru ei. Împăratul spune din nou lipsă de vitalitate, somn puțin, ochiul drept, migrene, sinusuri. Regina de spade și trebuie calmitate, trebuie rutină sănătoasă, ordine și disciplină aici. Ordine și disciplină. Un program mai atent structurat. Și mai vreau o carte. Ritual, v-am spus. Un program mai bine structurat. Nodul nord sau leul. Voința inimii. Ritmul cardiac. Rutina trebuie avut grijă la rutină. 10. Reluat un ritual mai vechi sau claritate în zile. Zilele voastre sunt foarte fluctuante așa și este foarte greu pentru fizic, pentru psihic să le duceți. Și o curățare. Ardeți niște tămâie, curățați-vă spațiul în care trăiți. Talismanele. Cineva vă salută. Aveți răbdare. Are nevoie să proceseze niște informații despre ceea ce simte în legătură cu voi, cu relația voastră. Vedeți, apare din nou tema copilului. Poate au copii, sau poate este vorba despre copiii ei, sau poate este vorba despre voi când erați mai tineri. Un drum care s-a separat atunci și este nevoie să înțeleagă, sau acum, prin ceea ce gândiți și voi și ei, se curăță bagajul anterior. Și uite că îmi scapă printre degete. Deci trebuie lăsat în urmă trecutul. Vai, ce amuzant! A rămas aici. A rămas aici. Istoria voastră. Vedeți, am aici o gentuță. Energia feminină din cuplu trebuie să fie cea cumpătată. Ea rezolvă. Adică de la ea se emit undele, după care masculinul se adaptează, ea naște relația și vibrația. Lucrurile se pot îmbunătăți aici. Energia feminină trebuie să se liniștească. Va fi transformare la nivel de relație aici. Poate aveți de-a face cu un scorpion. Atenție la toxine sau la rădăcini. Aveți o soluție în rădăcină sau trebuie să mergeți în trecut să reparați acolo, să vorbiți tot ce n-ați vorbit niciodată. Încet, cu calm, pas cu pas. E foarte multă pasiune aici și iubire. 16, turnul. Să vorbiți despre de ce v-ați despărțit voi prima dată. Sau ce s-a întâmplat atunci. Sau poate acum 16 ani, sau poate acum 7 ani, sau acum 7 zile, sau 7 săptămâni. Înțelegeți tot ce are legătură cu 16, un 1 și un 6, un capricorn și un geamăn. Sau mama, tata, sau ceva legat de cunoaștere, din nou luna iunie, vedeți? Ca inițiale am F, M, A, R, P, Q. Poate aveți de-a face cu un artist, cu un berbec, un început. O puteți lua de la capăt, dar trebuie să încheiați karma, da? Să discutați ceva ce s-a sfârșit. Praf. Să îngropați, știți vorba, noi așa o avem aici, să îngropăm morții, trecutul cu trecutul și prezentul cu prezentul, să iertăm trecutul și să mergem mai departe, dar și voi și persoana la care vă gândiți voi trebuie să faceți același lucru și atunci această persoană are nevoie de timp aici, dar are sentimente pentru voi. Mărul cunoașterii, înțelepciune. Au existat niște reproșuri despre o ispită, despre ceva ce au făcut necugetat și acelea au rămas pe creier, pe suflet, pe minte. Far, veți vedea drumul. Aveți un drum împreună. PM, într-o seară. Poate o zi de 16, decembrie, săgetător. Așa mi-a venit să spun. Păr. Atenție la vitamine dacă vă cade părul sau aveți de-a face cu, nu știu, dermatită seboreică, chestii de genul acesta, au legătură cu hormonii, cu emoționalul vostru, familia, nefericirea sau incapacitatea voastră sau faza în care sunteți acum are legătură cu familia. Ca cineva să vină lângă voi, s-ar putea să fie nevoie să încheie
cu familia și aici sunt copii și stau pe loc din această cauză, family. Mary, o mamă, e ceva legat de o mamă aici. În discuție, nu pot lăsa o mamă. Sau ea e mama. Racul, scorpionul. 61 mai poate fi aici? Sau ceva ce are legătură cu mama, cu ce a făcut mama voastră pe vremuri, vă influențează astăzi. Fairy, veți avea ajutor de la divinitate sau de la cineva înțelept. Pentru unii dintre voi aveți pe cineva care a trecut în planul eteric, care vă susține și vă ajută. Aveți un ajutor divin aici. De câte ori nu puteți să avansați într-o direcție, să știți că este cineva care vă împiedică să faceți un pas înainte pentru că vă duceți în gol, în prăpastie, după cum vă spuneam. Și atunci lucrurile se așează de așa natură încât vouă să nu vi se pară ok, dar este de fapt în beneficiul vostru și trebuie să faceți un pas înapoi, să vă calibrați puțin și să vedeți că de fapt erați pe un drum greșit. Ceva par, un număr 2 sau o împerechiere, da, o pereche. Pentru unii dintre voi este mai mult decât evident că o veți lua pe drumuri separate, iar alții dintre voi vă veți întâlni chiar dacă acum sunteți pe drumuri separate. FY, for your information, pentru informarea ta, veți afla niște lucruri care vă ajută pe voi în activitatea zilnică și nu numai în activitatea zilnică. Este un pas înainte. Rai, o rază, ceva strălucitor. Veți avea așa o conștientizare care vă va ajuta să înțelegeți niște lucruri foarte, foarte importante. Veți comunica. Cineva ajunge la o concluzie și veți comunica. Unii dintre voi. Ok, despre ce faceți de acum înainte? Ajungeți la o concluzie, indiferent de care este aceasta. Primiți răspunsul pe care îl căutați. Da, urba. Aici avem bagaj. Și cam atât, dragii mei. Sper să aveți o zi minunată, să fiți bine, sănătoși și împliniți. Să ne auzim cu bine și cu drag și data viitoare. Pa, pa!